Centrare bună și este 2-1. Înscrie Gorka. Ce început de meci avem la Buzău. Se înalță superb pe un corner bătut excelent și reușește să puncteze. Dacă am văzut eu bine, spaniolul Gorka este cel care a înscris. Ia să vedem reluarea. Nu, Gorka este cel care marchează. Am văzut eu bine, nu este Denis Jafer, ci Gorka. Vă spuneam, jucătorul spaniol. În concentrare, deviată, Gorka e tras de tricou de Ariel Lopez, e penalti. Decizie corectă, a văzut perfect Moroița, a văzut cum se întinde tricoul, penalti pentru Dinamo în minutul 65. Imprudența lui Ariel Lopez. Îl dezechilibrează, cred că este decizia corectă. Bani, perfect, 2-2. Buzău, Dinamo, 2-2. Dinamo revine după un început de meci ratat complet. 2-2. Este a 5-a reușită a lui Ahmed Bani în acest sezon. Greșeala inexplicabilă totuși pentru un fotbalist cu experiența lui Ariel Lopez. Foarte bine, trebuie lăudat, a văzut